Patronul unei societăți comerciale din zona Micro 6 din Târgoviște este foc și pară pe cei care lucrează asfaltul din apropierea magazinului său. Acesta spune că lucrătorii au săpat intenționat drumul din fața întreprinderii după o discuție mai aprinsă cu șeful de echipă. Acum, mașinile cu marfă nu mai pot intra în curtea magazinului, iar posibilii clienți nu mai au cum să încarce produsele în mașini. Am trei proprietăți aici. 1, 2 și asta e a treia. La trei proprietăți am o singură intrare. Eu plătesc impozite la trei proprietăți, nu la una. Mă înțelegeți? Mi se pare normal. Am vorbit cu primăria, ce nu interesează pe ei. Dar poate vreau odată să vând una dintre proprietăți, că intru în impas, da? Ce fac? Pe unde intră ăla? Deci pur și simplu, până acum ați avut? Păi am intrare în spate, am poartă în spate, dar mi-au blocat-o cu pavele înalte. Și aici tot la fel. Intrarea e poarta mare, tot cu pavele înalte au înaltat-o. Ce să cauți tu acolo? Cu mașina nu puteți să intrați. Păi nu pot, că aici... N-am voie să intru cu mașina în spate, la numărul 10, nu am voie să intru cu mașina în spate, că nu vor ei. Dar în proiect am, autorizația este pe acolo, dar... Deci în curte nu pot să intru, că trebuie să-ți rup mașina. Asta e problema. Intrarea asta este... O am de 20 de ani aproape, de când m-am mutat aici. Problema este că eu trebuie să scot mașinile firmei, pentru că în parcarea care o am în fața casei, care deservește magazinul, trebuie să las clientul acolo, nu mai poți să las mașina. Mașina firmei s-o las acolo. Trebuie să o aduc în parcarea asta, că e destul de mare parcarea. Dar nu mai am voie, că nu mă lasă oamenii. Deci să fac un kilometru, să ocolesc un kilometru ca să aduc mașina în parcare. Ne-a amenințat că o să ne facă o gaură în asfalt, în trotuar. Și într-adevăr au făcut-o. Au băgat picambarul și au stricat tot asfaltul care deja era turnat. Dar din ce cauză? Am trebuit să băgăm o mașină cu marfă, că nu puteam să descărcăm ulei, care sunt bidoane de 20 de litri și a trebuit să băgăm, le-am cerut acordul, a zis că da, într-adevăr, și s-a stricat o pava dintre aceasta. Și după aceea a ieșit un mare scandal. Am început să le stricăm lucrarea, că așa, și după aceea șeful de echipă, care e foarte nervos și foarte urât vorbește, a zis, ți-arăt eu, fă, că o să fac o gaură în trotuar și te las de o săptămână cu ea aici. Și într-adevăr a băgat picambor și a lăsat pe aici. Și acum nu puteți să mai intrați cu nicio mașină aici. Nu se mai poate intra cu nicio mașină. De altfel. Bun, nu se poate intra pentru că oricum se toarnă asfaltul. Dar după ce se termină cu turnat asfaltul, ar trebui să se poată intra. Numai că uitați ce a făcut pe trotuar. Din răzbunare. Nu se face așa, că banii sunt ai noștri. Credeți că din răzbunare? Da, păi da, ne-a din și zis. Nu are din că ce. Era și colegul și a zis să-ți arăt că voi face o gaură în asfalt aici în trotuar și a făcut-o. Cei care au produs această problemă vin cu o altă variantă. Ne spuneți în ce cauză, ce s-a întâmplat, că... înseamnă că aveți vin atunci, dacă nu ne spuneți. Spuneți-ne ce s-a întâmplat și atâta tot. Dar ți-am spus că nu sunt curios, să vorbesc cu tine. De ce ați băgat picamărul acolo de la stricat în față, nu mai poți să mai intre cu mașina? Nu aveți nimic de spus? Dânșii ne-au spus că aveți ceva cu ei. Sunt nebun la cap, că n-a venit nimeni cu nimic. Acolo trebuie coborâre pentru că e handicap. Da? E trecere de pietoni și e coborâre. Ăla trebuie spart, că asfaltul e mai înalt decât bordura. E simplă treaba. N-are nimeni nimic cu ei. Și s-a spus tot. Dumneavoastră sunteți diriginte de șantier, nu? Nu sunt diriginte de șantier. Eu sunt un simplu muncitor.